Bună ziua! Astăzi vom face o mâncare de cartofi cu carne de porc. Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru rețeta de azi. 1 kg de carne de porc, 1 kg de cartofi tăiați în cuburi mai mari, 3 cepe tocate mărunt, 2 morcovi tăiați în rondele mai subțiri, un ardei capia tăiat în cubulețe, 3 linguri cu bulion, 2 frunze de dafin, 2 lingurițe cu boiat dulce de ardei, 50 de ml de ulei, sare, piper și o jumătate de linguriță de cimbru uscat. Punem uleiul într-o tigaie și așteptăm să se încingă. Apoi adăugăm bucățile de carne. Le rumenim bine pe toate părțile. După ce s-au rumenit, le vom scoate în cratița în care vom face mâncarea. În același ulei punem ceapa, morcovul și ardeiul. Le lăsăm până ce se vor înmuia. Punem cratița cu carne pe foc, adăugăm apă cât să o acopere, frunzele de dafin și o vom lăsa până ce carnea va fierbe. Peste legume punem o linguriță cu sare și amestecăm. Sarea va ajuta legumele să se înmoaie mai repede. Amestecăm din când în când. Legumele s-au înmuiat, așa că punem bulionul. Amestecăm și lăsăm cam 2 minute. După cele 2 minute, luăm tigaia de pe foc și o dăm deoparte. Revenind la carne, când apa a început să clopotească, acoperim cratița cu un capac, dăm focul mic și lăsăm să se gătească carne. După ce carnea s-a fiert, la mine a durat cam o oră, vom pune cartofii. Adăugăm apă cât se acopere bine și îi vom lăsa la fiert fără capac cam 15 minute. Calculăm cele 15 minute din momentul în care apa începe să clopotească. După cele 15 minute adăugăm legumele din tigaie. Punem și cimbrul
boiaua, și o linguriță cu piper. Și amestecăm. Adăugăm și sare după gust. Și amestecăm din nou. Mai lăsăm să fiarbă cam 15 minute sau până ce cartofii sunt fierți bine. După ce legumele și cartofii s-au fiert, stingem focul și mâncarea de cartofi cu carne de porc este gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube.